Salutare tuturor, aici este Bobo Spider și bine ați revenit la un nou unboxing de cutii sau nu știu cum vreți să-i spuneți, case opening, whatever the fuck. Cred că asta va fi ultimul pe anul ăsta, depinde cum va merge treaba pe viitor, dacă o să avem acum niște dropuri bune, probabil că o să mai deschidem câteva, așa că astăzi o să deschidem vreo 5 cutii, cause why the fuck not. Să deschidem un revolver case, un chroma și 3 chroma 2-uri. Așa că o să începem mai întâi cu cel mai puțin favoritul meu, adică cu un chroma, pentru că sincer nu-mi place nimic de aici. Absolut nimic nu-mi place de aici și cum am spus, deja mă și urăște și nu-mi dă ceva frumos. Măcar mi-ar fi dat chestia aia care, măcar e stat, trag, știi? Damn. Nimic frumos. Nimic frumos. Revolver case va fi ultimul. Hai să ne distrăm cu chroma, ori băieți. Hai să ne distrăm cu chroma. Eu vreau chestia asta cu banana, arată așa de funny. Acum, cine știe? Oh, ăla era chiar foarte drăguț. Ăla ar fi fost drăguț. Ăla ar fi fost foarte, foarte drăguț. N-a fost să fie, băieți. Avem un amăr de deagle. Un amăr de skin de deagle. Go, chroma. Oh, ai văzut ceva roșu. Oh, drăguț. În sfârșit și avem și noi ceva noroc. Ne-a dat ceva mov în sfârșit. Scuze că nu deschid 10 de cutii sau ceva genul. Dar măcar așa puțin merge acolo. Cătuși de puțin. Deci am primit, deci avem până acum. Stai. All. În chestia asta. Bă, n-arată rău. Încă am plictisisem de cealaltă. Na, merge. Am revolverul vieții pus că. De fapt, știi ce? Fuck the revolver. Fuck that shit. Fuck the revolver, bro. Și ăsta pe care cel mai probabil o să-l vând imediat. Am filtrat peste cum arată, deci. Jesus. Wow. So cool, bro. Și ultimul chroma 2. Go. Go. Era drăguț unde ăla. Chiar mă să fără schimb pe 250. Cred că trebuie să fac ritualuri de la sălbatice ca să se deschidă. Yep. Ok. Ultima. No. Asta nu știu cât se vinde. Deci asta, pe o să mă uit după. Sincer, de aici care îmi face cu ochiul cel mai și cel mai tare. Îmi spune că XG-ul, Shakao. Hai să vă, nu o să arată groaznic. Digă-l la fel. Da, cam atâta, probabil și pe 90, dar nu, nu cine știe ce. Până și asta arată decent. Oh, rămâi aici că îmi place. Ha. Să trag pe 2000 Imperial, care arată foarte, foarte virișor. Acum nici nu știu cât să vinde chestia asta. Ce? E field tested? Factory new chiar. Primim ceva pe ea? Sunt curios dacă primim ceva mai mult soi pe ea. Cred că nu primim nimic cafea, dar cred că e vreo chestie de... Wow! Ok, chestia asta s-a vândut cu 14 euro la primele zile și acum se vine cu 2,90 euro. Fac de shit, o vând. N-o să o păstrez. 3,39 euro, holy shit, ok, deci n-o să o păstrez, clar. Deci noile arme mereu se vând cel mai și cel mai bine. Wow. Wow, ok. Clar o să-l vând și probabil o să mai deschid o altă cutie așa random când mă plictisesc. Clar, nu știu niște ce. Dar da, mai bun că asta ar fi tot cu acest micuț unboxing. Am avut niște, cum să iau, niște cutii pe care le-am văzut cu niște prețuri destul de decente, mă refer la cele de stickere. Pentru că, na, știu că probabil ar trebui să le păstrez și nu știu ce bullshit de astea, dar hai, whatever. Că-i pasă de oricum, mai facem. Cred că am să vă las un link în descriere dacă vreți să-mi dați, nu știu, mai de nou, cutii sau whatever the fuck skin-uri, dacă vreți să fac trade-up-uri și chestii genul ăsta, dar știu că unii oameni își mai lasă trade link-ul prin descriere, așa că cred că am să-l las și eu în caz, dar nu știu, faci ce vezi cu el. Dar da, mai bun, aici a fost Bobo, sper că v-a făcut video-ul ăsta azi, na, avem 3, avem probabil 4 euro aici, e un câștig decât decent. Dacă v-a făcut video, nu uitați să dați like. Pentru că ajută foarte bine, foarte mult chestia asta. Share pe Facebook, Google și toate alea. Și comment cu părerea voastră despre video. Aici a fost Bobo și ne vedem data viitoare.